Rugăciuni începătoare. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mânghietorule, Duhul Adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân noi păcătoși și robii tăi. Miluiește-ne pe noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-ne nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim noi cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu Tatăl atotțiitorul, făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Și într-unul Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tată s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat născut, nu făcut. Cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vie cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacurilor ce va să fie. Amin. Cu bărbătească cugetare, ca și Iov, ai răbdat lepra trupului tău, Nechifore pătimitorule, curățându-ți astfel, în chip strălucit, îmbrăcămintea sufletului tău. Și suind pe scara virtuților, ai ajuns prin înfrânare, la petrecerea îngerilor, neîncetat cântând lui Dumnezeu, ție slavă se cuvine, trăime de o ființă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu vom tăcea, născătoare de Dumnezeu, pururea spune puterile tale, noi nevrednici, că de noi ai fi stat tu înainte rugându-te, cine ne-ar fi izbăvit din atâtea nevoi? Sau cine ne-ar fi păzit până acum slobozi? Nu ne vom depărta de la tine, stăpână, că tu izbăvești pe robii tăi pururea din toate nevoile. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea.
ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești tu întru cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, întru fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată, adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți. Spălea-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie. Bucurase vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine Dumnezeule și duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de-ai fi voi jertfă ți-aș fi dat. Arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, întru bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin nosul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Pe vasul cel curat al harismelor Duhului, pe cel mai alb decât zăpada cu sufletul, veniți toți, pe Nechifor cel lepros, în cântări curate să-l mărim, cu sfințita pecetea dragostei, calea credinței cu bărbăție desăvârșind-o, în nădejdea dobândirii împărăției celei de sus, acum pe Nechifor cel lepros îl fericim, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cu sudorile nevoințelor tale, Părinte Nechifore, sufletul tău cel dumnezeiesc, aur prea curat ți l-a făcut, în mâinile Dumnezeului tău, încredințându-l, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cuvintele cele nespuse ale lui Gavril, cu credință ascultându-le, Fecioară, pe Dumnezeu l-ai născut lumii, neascultarea ei vei îndreptând. Din Creta, răsărind ca un soare strălucitor, toată lumea a iluminat cu petrecerea ta și împodobindu-te cu bună cuvință, fiule al luminii, Nechifore strălucite, întunericul patimilor îl risipești de la noi. Înțelepțește sihăstrind, care acea strâmtă ai străbătut, cu multă înfrânare petrecând, prea fericite și cetele celor fără de trup, ai ajuns în trup fiind, Nechifore cuvioase, pentru aceasta cu adevărat ai fost cinstit, asemenea îngerilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cel ce are noi ani nesfârșit de tămăduiri, cel ce îi pedepsește cu neputință pe cei pe care îi primește ca fii adevărați, Hristos ți-a dat ție, Nechifore, lepra trupului spre încredințarea dragostei sale, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară curată, stăpâna toată lumea, sufletul meu cel robit de greșale, cu rugăciunile tale de maică, arată-l mai presus de patim și la slava cea dintâi, iarăși mă ridică. Tămăduiește patimile noastre cu rugăciunile tale, Părinte Nechifore, cel ce ai răbdat lepra trupului tău cu măsura desăvârșită a răbdării. Caută cu milostivire cu totul lăudată născătoare de Dumnezeu spre necazul cel cumplit al trupului meu și vindecă durerea sufletului meu. Durerea îndelungată a leprei ai răbdat cu sufletul viteaz și cuget bărbătesc, lui Dumnezeu cântând, Nechifore fericite, cântare de bucurie și cu buze curate, slăvind neîncetat dumnezeiasca bunătate. Plăcerile trupului tău le-ai omorât, toată înfrânarea uneltind, Nechifore cuvioase, și sufletul dumnezeiește ți l-ai înviat. Răspânzând chemării cerești, fericite te-ai făcut, Părinte Nechifore, biruind toate cetele făcătorilor de rele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Vătămarea ochilor tăi pătimind, Nechifore văzătorule de Dumnezeu, vedeai în lăuntrul tău strălucirile dumnezeiescului Duh și razele strălucitoare ale luminii cele neapropiate, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Graiurile prorocilor întru tine s-au împlinit prea curată, căci neispitită de bărbat ai purtat în pântece pe cel ce de demult prin ei a grăit. Pusu ți-ai mintea pe piatra Domnului tău Nechifore înțelepte, pentru aceasta ai rămas tare ca diamantul, neînfricoșându-te de dureri, lepra trupului ca și Iov o ai suferit. Părinte Nechifore, pentru aceasta strălucești cu sufletul ca aurul și ca argintul cel de mult preț. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pusu ți-ai nădejde, Nechifore fericite, în Dumnezeu, apărătorul orfanilor și al văduvelor, Părintele milostivirilor, de la care ai aflat o crotire, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Turn întărit împotriva vrăjmașilor tăi ești stăpână, risipind meșteșugirile lor, ca ceea ce ai născut pe cel nemăsurat într-o putere. Întărit fiind de harul lui Dumnezeu, ai primit blagonogirea trupului ca pe un dar al milostivirii lui, care dorește mântuirea muritorilor pentru nemăsurata sa milă. Ca o făclime a trăimii te cunoaștem, Nechifore, deasupra muntelui așezată, care răspândești tuturor lumină și strălucirea Duhului în ceața întunecată a patimilor, luminând peste întinderea pământului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Biruite înălțimile vrăjmașului cu dumnezeiasca ta smerenie, Părinte Nechifore, căci cu suflet recunoscător ai primit suferințele și defăimările și te-ai făcut cu adevărat, cu neasemănare mai alb decât zăpada, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pântecele tău cel sfințit s-a făcut mai cuprinzător decât cerurile Marie, căci Dumnezeu în el a încăput pe care nu-l încap cerurile. Pe acesta înduplecă-l cu rugăciunile tale de Maică să mă izbăvească de strâmtoarea patimilor. Tămăduiește patimile noastre cu rugăciunile tale, Părinte Nechifore, cel ce ai răbdat lepra trupului tău cu măsura desăvârșită a răbdării. Curată ceea ce în zilele din urmă, pe cuvântul în chip de negrăit l-ai născut, nu înceta a te ruga ca ceea ce ai îndrăznire de Maică. Pe calea cea strâmtorată a bolii ai călătorit, Nechifore fericite, și din toată inima l-ai urmat pe stăpânul ca un fiu supus și vrednic, jugul său cel bun și povara cea ușoară pe umeri ridicând, pentru care ai intrat în slava cea veșnică, în veselia nesfârșită, unde neîncetat te veselești. Cinstită este înaintea Domnului moartea cuviosului lui. Răbdând, voi aștepta pe Domnul și va lua aminte la mine. Zisa Domnul către ucenicii săi, toate mi-au fost date mie de către Tatăl meu și nimeni nu cunoaște pe Fiul decât numai Tatăl, nici pe Tatăl nu-l cunoaște nimeni decât numai Fiul și cel căruia va voi Fiul să-i descopere. Veniți la mine toți cei osteniți și împovărați și eu vă voi odihni pe voi. Luați jugul meu asupra voastră și învățați-vă de la mine că sunt blând și smerit cu inima și veți găsi odihnă sufletelor voastre, căci jugul meu este ușor și povara mea ușoară este. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile cuviosului tău, Nechifor milostive, curățește mulțimea păcatelor noastre. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea păcatelor noastre. Miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, curățește fără de legile noastre. Scara cerească a virtuților, cu cuge dumnezeiesc și suflet tare ai suit-o, Nechifore, cugetătorule de Dumnezeu, căci suferind ca Iov lepra trupului și vătămarea ochilor tăi, răni și toată reaua pătimire a mădularelor, la înălțime te-ai ridicat și frumusețea și slava celor cerești le-ai văzut, pe care Domnul Dumnezeu le-a gătit celor ce săvârșesc poruncele sale. Văzut ai în viață rugăciunea neîncetată ca pe o lucrare desăvârșită, prin care ai vorbit cu Dumnezeu, petrece a îngerilor urmând, Nechifore cugetătorule de cele cerești și strigând, Dumnezeul părinților binecuvântat ești. Povățuit fiind fericite de antim vestitul, ai săvârșit alergarea nevoinței în Hristos și ai pus trofee mari de biruință, Nechifore biruitorule. Pentru aceea, cunune ai primit de la mâna cea purtătoare de viață. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Aducând Domnul Dumnezeieștele tale rugăciuncile de la miezul
nopți, Nechifore, te-ai ridicat de la pământ, uimindu-l pe ucenicul tău, Eumenie, care te-a văzut și împreună cu care aduci laudă lui Dumnezeu în veci, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Năstrapa cu mâna te-a închipuit cu adevărat Maică Fecioară curată, căci în pântecele tău ai păzit pâinea vieții cele veșnice, pe Hristos cel ce hrănește în chip negrăit sufletele credincioșilor. Dumnezeștile tale cuvinte și înțeleptele tale sfaturi, dulceață și mângâiere pricinuiesc sufletelor noastre, cuvioase Nechifore. Neagoniseala a fost visteria ta, Părinte Nechifore, și făcându-te sărac cu inima, mult te-ai îmbogățit fericite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Lucrurile îndepărtate, aproape le vedeai cu ochii sufletului, Nechifore fericite, pentru că ai fost împodobit cu dumnezeiasca înainte vedere, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împodobită fiind cu dumnezeiască slavă, Fecioară, de-a dreapta împăratului ceresc ai fost așezată ca o stăpână a lumii, cu adevărat născătoare de Dumnezeu. Cu lesnire a ridicat povara cea grea a leprei, biruitorule Nechifore, și te-ai mutat în ceata lui Dumnezeu cea slobodă, cu ușurință zburând. Sămânța Evangheliei în pământul cel bun a inimii tale primind-o, Nechifore milostive, a făcut rod de spice însuflețit. Candela sufletului tău înțelepte, Nechifore, umplând-o cu îndelemnul răbdării, mirele Hristos, împreună cu fecioarele cele înțelepte te-a numărat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului tău! Racla moaștelor tale, Părinte Nechifore, izvorăște harul mânghietorului, mireasmă de viață credincioșilor care se închină ei, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ca o lună mai strălucitoare ai răsărit lumina lumii, cea neapropiată, născătoare de Dumnezeu, ca aceea ce ai născut pe soarele cel mare al slavei. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce mai cinstită ești decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără de stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim, pentru ca să te facă părtaș al veșniciei bucurii din ceruri, stăpânul, biciuirile și durerile leprei ți le-a dat în viață ca un părinte mult milostiv, dreptar de acrivie, pildă de înfrânare și de smerenie, stâlp de priveghere, lucrător al răbdării și mare dascăl al rugăciunii te cunoaștem pe tine, Nechifore. Pătimit ai ca și Iov cu multă răbdare durerile, pătimitorule Nechifor, pentru care, ca și acela, te veselești veșnic într-o nespusă vedere de Dumnezeu. Veniți, dumnezeiască mulțime a iubitorilor de Hristos, pe prietenul lui Hristos, pe Nechifor cel lepros, cu vrednicie încântări să-l lăudăm ca un desăvârșit luptător. Ca un ciorchine copt ai fost drobit în linurile dureroasei lepre, Nechifore minunate, și ai dat vinul cel dumnezeiesc al virtuților, care veselește inimile celor ce te laudă pe tine. Având drept sprijin tare toiagul puterii lui Dumnezeu, Nechifore, ai alergat cu multă stăruință pe calea cea strâmtă a vieții și ai ajuns la lărgimea dumnezeiștilor locașuri. Ca o nicovală a răbdării, neînduplecate ai arătat în chinuri, Nechifore pătimitorule, și în cuptorul durerilor fiind încercat, mai strălucitor ca aurul te-ai arătat. Astăzi puterile cerești se bucură văzând dumnezeiescul tău suflet, stând împreună cu ei la tronul slavei, cu slava curăției strălucind. Toate oștele îngerești înainte mergătorul Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții, împreună cu născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciun ca să ne miluiască pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție ca unui stăpân noi păcătoși, robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă
Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit, nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-ne nouă, binecuvântată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, căci Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Bucură-te, nevoitorule al răbdării, sfeșnicul mângâierii, dumnezeiască icoană nădejdii, peceta credinței, plinirea dragostei, învățătorul rugăciunii, dreptarul înfrânării, bogăție mult îndrăgită a curăției, cel pedepsit în cuptorul leprei, strălucești neîncetat în lume, Nechifore cuvioase, mai minunat decât aurul. Stăpână, primește rugăciunea robilor Tăi și ne izbăvește pe noi de toată nevoia și necazul. Toată nădejdea noastră spre Tine o pune, Maica lui Dumnezeu, păzește-ne sub sfânt acoperământul Tău. Nevoințele și bărbăția în asceză ale cuviosului Nechifor cel lepros i-au fost mirare îngerilor, căci ca un alt Iov a răbdat durerile slăvind pe Dumnezeu, iar acum este încununat cu slavă de acela care săvârșește minuni. Bucură-te, povățuitorule al monahilor, bucură-te, stâlp luminos, bucură-te, mireasmă pricinitoare de veselie, care se revarsă din moaștele Tale. Amin. Iubiții mei, numele meu este Grațiela și aștept părerile voastre în secțiunea de comentarii ale acestui clip. De asemenea, vă invit să vă abonați la canalul Calea spre Mântuire și să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări cu toate noile postări ale canalului. Până data viitoare, să vă pomenească Bunul Dumnezeu într-o împărăția Sa. Amin.